Bună ziua! Astăzi la Smart GSM vă prezentăm acest întrerupător cu un singur switch inteligent de la Telur. Pachetul conține un certificat de garanție, un ghid de instalare în limba română și engleză și încă unul în mai multe limbi, cât și produsul în sine și două șuruburi pentru buna aplicare a acestuia. Produsul suportă o putere maximă de până la 1800 de W. Sticla de pe fața lui este sticlă securizată, frecvența de lucru pentru Wi-Fi este de 2,4 GHz, voltajul este curent continuu de la 110W până la 240. Pe noi ne puteți găsi în Mega Mall la etajul -1 vis-a-vis de magazinul SMIC.